și noi filmare, că ați venit și ne-ați înjurat. Da, da. Ce aveți, mă, filmare, mă? Cine te-a jurat pe Ce tine? filmare aveți, mă? Pleacă de aici. Ce aveți, mă? Hai, mâinile sus, n-auzi? Nu vreau să ridic mâinile sus. Ce ust? N-auzi, bă, sus. Aici e zona roșie. Nu Aici e zona ridicăm roșie. nicio mână. Hai, hai, hai. Hai, filmați, filmați. E zona roșie aici? Tichet, tichet. Mâinile sus, băi. Hai bă, că am voie să te capturez, n-am voie să te jefuiesc. Hai bă, odată, că nu stau la discuții. Bă, ridici mă, Willy. Ridică-mă mâinile. Trageți degeaba, hai, trageți degeaba, hai. Îți fac Hai, tichet, trageți. ascultă, ridică mâinile, că am voie să... Am filmat eu, am Tichet, filmat eu, fă-mi am tichet. filmat eu. Am filmat eu, am Fă-mi filmat eu. tichet, fă-mi tichet. Bă, ești Fă-mi prost, tichet. ridică mâinile. Fă-mi tichet, am zis, tu-s morți să mătii. Mai înjur ca prostul, mai înjur și de morți, bă, ca mea și pun în tine să-mi bag de urât. Toți morți, mătii. Nu mai mă că să-i faci mă și tu tichet. Să-i faci mă și tu tichet. Că nu l-am luat că să-l jefuiesc. Lasă, nu mai face că i-arăt.